Poc, poc, poc. Poc, poc, poc. DJ Happy. Happy și Mafia suntem frați de fapt. DJ Happy. E dreptul nostru și e garantat de Constituție. Instituțiile bruiază undele. România intră în Europa doar cu numele. Promisiuni, minciuni, omisiuni, presiuni, televiziuni, sancțiuni, showtime la români. Noi nu dăm bani la buget să ne cenzurați. Jurnaliștii sunt bătuți, bruscați, amenințați. Țara asta începe să-mi provoace silă. Părinții voștri doar își plâng de milă. Politizând cultura arătați lumii marile slăbiciuni ale națiunii. Exact ca Inchiziția ați închis OTV, urmează Atomic, MTV, Prima sau ProTV. Asta nu e o politică, e direct teroare. Oare emigrând de masă găsim o rezolvare? Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni aduni, fugi, fugi, vin băieți buni. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni aduni, fugi, fugi, vin băieți buni. Acțiunile voastre ne alimentează ura. Care gândesc altfel decât sistemul sunt puși la perete, reduși la tăcere prin cenzură fără regrete. Multe sancțiuni date, decizii luate incorecte. Toți cei care au ceva de spus sunt puși la perete. În 98 ați confiscat casete cu hip-hop. După Tarabe trupele încă există. Asta vă roade. Emisiuni interzise din diverse interese. Ziariști cu mâinile legate sau rupte de niște minți corupte. Oamenii de radio vizați au simțit efectul. Câțiva ne-au ajuns să-și numere banii cu magnetul. Ați dat dreptul să amendați după bunul plac. Care sunt adevăratele criterii de care țineți cont de fapt. Comunismul a murit, dar spiritul a rămas în țară. Ne îndreptăm cu pași mari spre o parodie națională. Cu piciorul în gât pus, nu ne lăsăm luați de val. O să susținem concertele pe scene amplasate ilegal. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni aduni,